Salutare tuturor, astăzi suntem pe Grow Garden și ca să dăm mai încet. Cred că mă vedeți mereu cu ăsta de dat încet. Acum noi vom vedea ce va veni în stoc. Stați puțin, băi, să vedem aici. Mai puțin. Nu e nimic. Să dați o notă grădinei mele, că i-am cumpărat și eu astăzi astea. Animale am pe aici. Ăsta care vreau să-l vând, Golden Lab. Astea le țin, da? Ia să vedem aici. Încă una! Nu cred! Păi și atunci ce facem? Punem asta aici. Stați puțin. Ia să vedem la Seed Shop. Nimic. Mai adun eu de aici. Mi-a făcut Beanstalk. Ia să vedem acum ce este aici. Nectarină. O să mai cumpăr din asta. Nectarina nu cumpăr acum. Să cumpăr în altă zi. Ia să vedem. Seed. Astea. Seed pack-urile. Ia să vedem. Trandafir. Roz. Unde e ăsta? Uite. Ia. Fox Glove am deja. Stați puțin ca să mai băgăm aici. Stați puțin. Deci acum vom merge și noi să mai culegem de aici. Ia. Ce greu e să ajung la asta. O să lăsăm pe mai târziu, ok? Gold. Polenizat. Mai avem pe Beanstalk. Din ce văd eu. Oho! Avem și acolo. Am mai făcut un coconut. Ia să vedem. Aici mai avem loc de ceva? A, da. Avem Pink Lily. Ne-a mai dat ceva. A, pe cactus. Ia uitați-l. Aici îmi place foarte mult cum am făcut.
Ce ăla? Ca idee. Ce e ăla? E un mango gold. Stați puțin, băieți, că nu pot să ajung la el. Deja mă enervează. Gold wet. Ia să vedem. Stați, mă. Mango gold. Stați, ce fac eu? Ia. Ok. Stați ca să dau ăsta pe silent. Ia să vedem, ia să vedem. Ia stați să vedem. După. Gata. Ia să mergem aici. Bambus. Ce nu-mi pasă. Nimic. A intrat și fratele meu. O să luăm și ăsta. În caz de ceva. Oricum nu prea mă ajută cu nimic. Acest cățel l-am luat, nu, ca să-l dau, v-am zis de fapt. Dar acum voi urca aici. Și acum aici. Și ăsta. Dragon Fruit Disco îl voi vinde. Că am deja câteva chestii disco. Ce? Unde e ăsta? Ok. Haideți să vedem cât costă ăsta disco. Așa. Ăsta să vedem cât valorează. Un milion. Îl țin. Și-o plantat deja al meu pepper. Stați ca să-l plantez și eu, că l-am cumpărat. L-am găsit astăzi. Ăsta cât mai are? 10 minute, băieți. Stați că să plantăm. Unde e acest pepper? A, uitați. Ok. Haideți să vedem. Păi, cred că voi pune aici un advance. Dar nu acum. Aveam ceva de liliac. Unde să-l pun eu? Îl pun aici. Și advance sprinklerul ăsta. Avem și roz. Acum vom pune advance sprinkler. Unde să pun eu? Pun aici unul. Și pun un basic aici. Așa.
sfârșit mi-a făcut cocosul de aici. Și nu mi-a făcut unul de sus. Pentru că acolo nu ajung. Asta e toată treaba. Dar nu pot să ajung nici aici. Stați puțin. Urc așa. Nu. Ia să vedem. Bă, dar cât mai cad. I-a picat spotted deer, fratelui meu. Bă. Unde-i? Bro, eu doar am vrut să mă cațăr. Ia la Sid ce este. Că, Doamne, să fie ceva foarte bun. Nimic. Ca de obicei. Cred că e gata, Honey. Gata. Avem 76. Băi, stați puțin. Gata. Am revenit. Stați ca să dăm la favorite astea. Că vreau să... Asta. Vreau să vând inventarul. Chiar dacă nu cred că am cumpărat nimic, adică că am cules nimic. $4 milioane, ce-am cules? Ok. E gata acest rereg. Nu. Ia să vedem cât a crescut pepperul. Mamă, băieți, și-a crescut aici. Unde-i pepperul? A, uitați. 47, 81, 100%. Cred că voi culege, adică cred că voi pune un... Voi folosi un din ăsta. Așa. Și repede crește, voi mai pune încă una. Gata? Ai, gata. Și mai avem atât. Ia uitați și albină drăguță.
Ia să mergem și noi pe aici. Voi culege ceva foarte mult de aici și apoi voi vinde să văd câți bani iau. Avem 2 mutații pe acest coconut. Am căzut. Crește un pepper, băieți. Ia să vedem. Să culegem de la Beanstalk. Ia seed shop. Poate găsim ceva foarte bun. Mango! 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 Nu cred, băieți, mango. Oleu, băieți. Avem 2 copaci cu mango acum. Unde e mango? Mango seed. O să-l pun cam pe aici. Pot să folosesc trovel. Vreau să-l mut, de fapt. Trebuie să crească. Voi băga un basic sprinkler. Voi băga încă unul. Voi mai băga unul. Și apoi voi băga niște watering can. Oleu, cât o crescut! Oleu, băi, cât crește! Cred că e din ăla mare. Mi-a picat un nectarin din asta. Rainbow. Ia uitați ce frumos arată. Ia să ne urcăm sus. Și acum nimic. Mai blocăm pe ăsta. Ăsta. Și cam atât. Ia să vedem. Pariu că luăm milionul. $2 milioane. Cât are copacul? 98. Ce ăsta? Celeste berry. Da. Cam atât a fost și cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!